Bună, dragilor, și mă bucur să vă am aici alături de mine. Hai să vedem și să verificăm energia de astăzi. Cum stăm noi cu energia noastră în această perioadă. Sau voi mai ales. Și vreau să văd pentru această persoană care vine înspre tine, ce simte pentru tine această persoană, ok? Vreau să văd din acest oracol ce simte, ce gândește, ce intenții are, cum se arată această persoană. E același gen de etalare pe care îl fac și pe zodii, doar că de data asta m-am gândit să o fac ca un mesaj colectiv general, folosindu-mă de aceste cărți. Și să vedem ce mesaje ies în această zi de octombrie, 1 octombrie. Avem încredere că Spiritul ne va ajuta să scoatem la suprafață acele mesaje care sunt de un real folos pentru fiecare din cei care urmăresc acest mesaj. Văd 7 de cupe în sentimentele sale, asul de cupe în gândurile sale, în intenții avem roata norocului, avem și magicianul în felul în care se arată această persoană. În sentimentele tale avem puterea, 4 de spade sau rest and rejuvenate, odihnă și recuperare, cum mai este denumit în acest oracol, acest card. Este în provocare. În viitor avem comunicare. Vin vești înspre tine sau tu vei comunica cu această persoană. Avem chakra gâtului. Sfatul pentru tine, avem asul de bâte. Asul de bâte este o carte poate tu primești anumite informații intuitiv ca inspirație din partea divinității și poate că este important să fii atentă la acele informații pe care le primești. Da, într-adevăr, asul de bâte este și o carte falică care poate să vorbească despre un nou început cu pasiune, despre clasicul nou început cu pasiune, însă mă uit la imaginea de pe acest card și această pasiune pornește din interiorul tău, din chakra a treia. E ca și cum o energie se ridică în interiorul corpului tău. Probabil este vorba despre acea energie Kundalini, energia feminină pornind din Shakti, cum mai este denumită, pornind din prima chakra, dar bineînțeles, pentru ca acest lucru să se întâmple, e necesar să existe un mediu favorabil. Pentru că dacă există credințe limitative și nu ne dăm voie, automat apar blocaje pe parcurs. Ok. Am să extrag și un mesaj pe planul acesta profesional, carieră și financiar și văd acest 8 de cupe. 8 de cupe, interesant. La baza pachetului nu am citit aici energia. Avem steaua, numărul 17, transformare sau cartea moartea și renașterea, numărul 13. Și văd 3-ul de bâte de asemenea și 5-ul de bâte. E ca și cum tu în trecut te-ai confruntat cu anumite obstacole, însă în momentul de față tu ți-ai recâștigat speranța. Văd o transformare la tine. Și această transformare, da, poate fi radicală, dar poate fi pe un anume palier al vieții tale. Poate fi vorba despre o descoperire și uite, îmi dau seama cum rezonează pentru mine.
descoperirea ceva incitant și am să explic ușor pentru cum rezonează pentru mine, posibil pentru tine să fie diferit însă. Și nu știu dacă am mărturisit pe canal, nu cred că pe canal, cred că într-o citire privată am vorbit despre acest lucru. Primisem la un moment dat din partea visului șamanului un card și anume cardul Purificarea. Pentru mine, personal, pentru că mai extrag aproape în fiecare zi câte un card pentru mine din acest oracol și am primit purificarea minții, a trupului și mă gândeam ce înseamnă chiar citind din ghidul oracolului, începusem să cred că e ceva negativ, însă am descoperit un nou curs care pe mine mă incită și mă entuziasmează enorm și parcă mi s-a trezit speranța. Poate fi la fel sau asemănător și pentru tine. Nu știu, poate ai urmărit un podcast care într-un fel sau altul ți-a ridicat speranța sau ai găsit o carte sau un curs sau ceva care îți readuce vitalitatea, speranța și credința în divinitate iarăși. Bine, e un nonsens să îți spun că îți readuce iarăși, dar așa mi-a ieșit. Hai să vedem în ceea ce privește sentimentele acestei persoane care vine înspre tine în următoarea perioadă. Avem 7 de cupe și nu îmi place pentru că este asociat cu acest card magicianul în felul în care se arată această persoană. 7 de cupe este și cartea opțiunilor. Poate că și tu ai observat acest lucru și de aceea ai această carte Puterea, care poate vorbi despre a merge ușor înfrânat, pentru că nu ai încredere să te deschizi în totalitate. De ce 7 de cupe totuși? Am să folosesc acest pachet pe care îl folosesc pentru mine și aici am și cărți inverse. De ce 7 de cupe? Ce vrea să spună acest 7 de cupe pentru tine? De fapt, pentru sentimentele acestei persoane. Ce vrea să spună acest 7? 9 de monede. Mai să știi că nu îmi place această energie. 9 de monede este cartea independenței. Această persoană acționează ca și cum ar fi o persoană independentă. Și în niciun caz avem și îndrăgostiții întors la baza pachetului. Da, acționează pur și simplu ca și cum ar fi de una singură, nu are nicio răspundere, nu are nicio... Nu știu cine urmărește acest mesaj. E și bine pentru ceea ce am văzut aici cu această carte Steaua, e și bine. Te văd și în același timp puternică, curajoasă. Sau puternic, curajos. Te văd bine. Dar pe persoana ta, persoana aceasta care vine din punct de vedere energetic, aș simți să spun, acționează ca și cum are posibilități nelimitate, este independentă, poate și o oarecare manipulare, da, dar și doză de... Ce voiam să spun aici? Lipsă de loialitate. Și avem 4 de spade. 4 de spade este provocarea aici și anunță
luați o pauză. De ce 4 de spade? În provocarea din această situație, dintre tine și această persoană. 8 de spade. Dar știi cum? Aici văd, da, această persoană acționează ca și cum ar fi independentă, dar pe tine te văd eliberându-te din tiparele minții tale. Uite, mai văd o carte. Eliberându-te iarăși de trecut, de tiparele acelea din trecut care te-au ținut blocat, blocată. Și probabil acest lucru fiind provocarea aici, acest 4 de spade, 8 de spade și întors și 6 de cupe, cineva aici se eliberează de acele tipare care îl mențineau în acea cursă a șobolanului sau a hamsterului, care merge tot timpul pe acea rotiță, nu? Și se tot învârte și îi se pare că întâlnește ceva nou, dar de fapt el nu face decât să se învârtă în cerc și o face la infinit. Însă la tine văd că, la tine, la persoana ta, eu cred că la tine, pentru că te văd cu puterea aici, văd că te-ai eliberat de tiparul acela în care te învârți în cerc și nu ieși din tipar. Felul în care se arată această persoană, vedem magicianul. Magicianul are resurse, într-adevăr. Este inițiatorul, este cel care acționează și este cel care manifestă până la urmă. În felul în care această persoană se arată ca o persoană ce își dorește să te manifeste, să manifeste această conexiune, doar că ți-am spus, în sentimentele sale nu mi-a plăcut ce am văzut. 5 de cupe. Și magicianul din nou. Eu cred că e vorba de manipulare aici, pentru că magicianul uneori poate să vorbească și despre așa ceva. Fie această persoană a încercat să manifeste în această conexiune, să te manifeste, doar că nu pornește dintr-un spațiu corect, nu pornește, pentru că divinitatea normal nu îi va da voie la infinit să facă lucruri care pot să... Aici l-am văzut cu opțiuni pe acest om. Și divinitatea nu îi va da voie la infinit să facă lucruri care rănesc pe cei din jurul său. Există justiție divină, există echilibru în universul acesta. Și da, această persoană a încercat să te manifeste. Dar, vezi tu, avem regina de cupe și regina de monede întoarse. Nu știu dacă ești tu una din persoanele acestea, poate în trecut. Și avem și 7 de cupe din nou. De mult nu mi-am mai citit, nu mi-am mai ieșit așa o citire și amintește-ți că nu citesc pentru gen, citesc energia pe masă. Aici această persoană poate fi de gen masculin sau de gen feminin. Aici cu acest 9 de monede mi se arată că ar fi de gen feminin, dar poate fi foarte ușor și de gen masculin. Deci nu pot să determin acest lucru, însă în ceea ce privește energia feminină, o avem aici pe masă cu acest 9 de monede deocamdată. Hai să vedem de ce asul de cupe în gândurile acestei persoane. Se gândește la un nou început cu iubire și am văzut asul de cupe și după magicianul. Deci această persoană a încercat să te manifeste, doar că nu prea i-a ieșit. Asta am văzut aici. Temperanța.
Se gândește foarte mult la o vindecare aici cu tine, la a relua legătura cu tine. Poate că, pentru că am spus a relua legătura cu tine și am văzut într-adevăr o pauză aici, voi nu, posibil să nu fiți în contact. No contact văd aici, în gândurile sale, după cum reies energiile aici. Își dorește un nou început cu iubire și vindecare. Avem energia poate a unui săgetător, Scorpion avem aici, iarăși am văzut Gemeni, Fecioară, Leu, iarăși săgetător și semnele fixe. Vărsător, Scorpion, poate fi orice semn zodiacal însă. De ce puterea? De ce această carte puterea în sentimentele tale pentru această persoană? 6 de spade, tu încerci să lași ceva în urmă aici. Nu știu dacă să lași această persoană în urmă, cât să lași greutățile, poverile, apele acelea tulburi și învolburate, vârtejurile, bolboanele, să le lași în urmă și să te îndrepți spre acel mal care lasă în urmă aceste bulboane, aceste vârtejuri. Și văd că îți asculți intuiția, ești destul de retrasă, într-un fel. 4 de cupe este o carte și a venit întors acest card. 4 de cupe este o carte care anunță claritate, să știi, fiind în această poziție întors, invers. Anunță claritate, poate o nouă ambiție a ta și lucrul acesta poate fi, pentru că în poziția aceasta, de multe ori, 4 de cupe vorbește despre apatie, ca și cum nimic din viața asta nu te mai satisface, nu te mai mulțumește, nu te mai face să fii recunoscătoare și nici măcar, nici pe departe entuziasmată, de fapt. Însă, în această poziție, tu îți găsești noi lucruri pentru care să te bucuri, noi lucruri pentru care să muncești, pentru a evolua, pentru a crește în viața asta, pentru a te dezvolta. Noi ambiții, claritate și noi ambiții. Și văd că în sensul acesta, da, și curaj. Mai poate fi, având în vedere că este vorba despre o citire în dragoste, să știi că mai poate fi și vorba despre faptul că nu cred să lași această persoană în urmă. Eu nu văd asta. Văd, de fapt, faptul că în încercările tale vrei să lăsați în urmă acele ape tulburi, acele, așa cum am discutat, bulboane, vârtejuri și ape învolburate din viețile voastre și să vă îndreptați spre ceva mai frumos pentru voi. De ce această carte? Roata destinului în intențiile acestei persoane. 8 de bâte. Probabil voi nu sunteți într-o perioadă de no contact aici. No contact. Și vrea comunicare. Da, vrea comunicare. Avem asul de spade care iarăși poate să reprezinte comunicare, dar și este și o carte care anunță faptul, atunci când o văd în etalare, anunță faptul că ceea ce tocmai am transmis este un adevăr. Cumva e o confirmare. Ok, și va exista această comunicare, pentru că avem chakra gâtului,
care vine cu noutăți, comunicare și comunicarea autentică, comunicarea adevărului vostru. Hai să văd totuși ce clarificări primim. Ce avem în viitorul apropiat între tine și această persoană. Regele de cupe. Și văd foarte mult albastru aici. Albastru, bineînțeles, stă pentru chakra gâtului, chakra comunicării, cea pe care o avem și aici. Admirație. Cineva poate să își ceară iertare, iarăși o nouă persoană poate să intre în viața ta și lucrul acesta vine cu foarte multă comunicare. Dacă este vorba despre această persoană din trecut, văd că vine foarte iubitoare, vine foarte echilibrată, diplomată, în niciun caz, pentru că aici am avut sentimentul că această persoană se arată ușor manipulatoare. În viitor arată că te prețuiește. Și da, vine și cu pasiune. Vine și pe acest cal maestos, cavalerul de bâte, dar vine iubitor, vine diplomat, echilibrat. În niciun caz nu vei întâlni eșiri, eu știu, confruntare sau ceva de genul ăsta. Poate fi vorba și despre un semn de apă, un rac, un scorpion, un pești. Ce avem în sfatul pentru tine? De ce sfatul pentru tine este acest as de bâte? De ce sfatul pentru tine arată acest as de bâte? Șapte de monede. Este cartea investiției și eu cred că această persoană va veni într-un mod surprinzător, pentru că văd și cartea turnul aici. Regele de monede și justiția. Această persoană va veni într-un mod surprinzător și va veni cu vești, cu comunicare și cu un nou început, cu pasiune. Și sfatul e acela ca tu să te deschizi spre a investi aici, aș spune. Și împreună cu acest as de bâte să îți asculți. Nu știu dacă voi ați practicat concentrarea aceea și focusul. L-am întâlnit pentru prima dată, l-am întâlnit la Joe Dispenza în meditațiile sale și el pune accentul foarte mult în concentrarea, în punerea atenției tale, nu doar convergent, adică doar pe o singură direcție, ci și divergent, să încerci să îți extinzi conștiința cât mai departe de centrul inimii sau de centrul gâtului, în jurul gâtului să îți închipui cum îți extinzi conștientizarea și vezi ce simți în acel spațiu din jurul gâtului. Sper că și asta ne ajută foarte mult să ne desprindem de mintea noastră și să stăm mai mult și în corpul nostru, să facem acea scanare corporală care iarăși ne ajută la relaxare. Ok. De ce în planul financiar avem acest 8 de cupe? De ce în planul financiar avem acest 8 de cupe? Pajul de cupe. Să știi că m-am deconectat ușor și văd și judecata. Poate că
această situație cu această persoană, pentru că pajul de cupe l-am întâlnit și pe parcursul citirii aici, pare mi se, cu acest rege de cupe, era la baza pachetului. Poate că această situație te va afecta ușor și pe planul acesta financiar, pentru că îți va aduce, te va face să retrăiești o anumită dezamăgire. De ce 8 de cupe în planul acesta financiar? Și poate că te va afecta, da. De ce acest 8 de cupe în planul acesta financiar? Nu, doar câteva, o carte, două, te rog, Spirit. De ce 8 de cupe în planul financiar? Ce vei experimenta tu în planul acesta financiar? 5 de monede. Totuși 9 de cupe. Știi ce îmi vine să spun aici? Cred că te va preocupa foarte mult planul acesta financiar în următoarea perioadă. Văd și regina de monede în poziția sa inversă. Poate să vorbească despre anumite probleme financiare, dar cumva iese în poziția trecutului. Și văd și 9 de cupe aici. Nu, acum vezi cum rezonează pentru tine, dar eu văd aici cumva că acest 5 de monede, aceste probleme financiare, poate tu deja te-ai confruntat cu ele și de acestea tu încerci să te detașezi, să cauți soluții pentru planul acesta financiar, aș putea să spun, pentru a nu te mai simți și a nu mai crea din lipsă, din frică, din sentimentul acesta că trebuie să supraviețuiești. Nu, aici, sincer, aici simt că m-am deconectat ușor. Sper că rezonează și vezi cum rezonează totuși. Hai să văd și un mesaj, două, din partea acestei persoane, după care vom încheia citirea. Ce mesaj avem din partea acestei persoane? Pe care am văzut-o cu opțiuni. Și, mă rog, nu e un lucru rău, depinde acum ce opțiune alege. Și felul în care te-am tratat, aici am văzut faptul că a încercat să manifeste această conexiune cu tine, dar dintr-un spațiu greșit. Felul în care te-am tratat a fost unul greșit, ar spune această persoană. Și mai văd aici traume din copilărie, iar la baza pachetului avem plâng în timpul nopții. Deci îi pare rău pentru ceva anume ce a făcut. Și acest oracol conține și mesaje pozitive. Da. As he acts with you, will this pain ever stop? Va înceta vreodată această suferință? Vrea să fie diferită de asemenea această persoană. Ok, cam atât pentru această citire, dragilor. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un feedback al vostru. Eu vă mulțumesc și toate bune!